Inspecția Judiciară, doamnelor și domnilor, s-a sesizat după scandalul cu poliția în care a fost implicat Daniel Horodnicianu, actual vicepreședinte al Consiliului Superior al Magistraturii, fost șef însă al DICOT. A fost filmat în timp ce se certa și încerca să-i sperie cu funcția pe agenții care l-au oprit în trafic. De asemenea, Horodnicianu spune că a fost provocat și că a fost filmat cu dispozitive de înregistrare care n-ar fi omologate. Imediat vedem ce fac cei de la Inspecția Judiciară. În direct cu noi este colega mea, Ana Ciuvică, este la sediul CSM. Bună ziua, Ana! Bună ziua, bun găsit tuturor! S-a autosesizat Inspecția Judiciară în cazul lui Daniel Horodnicianu. Vor începe acum verificările prealabile. Dacă în urma acestor verificări se va demonstra faptul că el ar fi săvârșit abateri disciplinare, vor începe cercetările disciplinare. Pe parcursul acestor cercetări, vicepreședintele CSM ar putea fi chiar suspendat din funcție. Se cere acum demisia acestuia. Noi suntem aici la sediul Consiliului Superior al Magistraturii. El nu a ajuns până în acest moment aici, din ceea ce știm până în acest moment, și nici nu ar fi depus o cerere de concediu, așadar el este așteptat astăzi să ajungă la serviciu. Se cere demisia lui, așa cum am spus, după ce au apărut în spațiul public filmulețele în care el apare că ar intimida polițiștii care l-au oprit, la polițiștii de la IPJ Iași care l-au oprit în trafic. El a dat și o declarație în ceea ce privește acest incident, a spus că imaginile ar fi schimbate, că ar fi scoase din context pentru a-i strica imaginea. Până în acest moment știm că s-a sesizat Inspecția Judiciară, se vor face cercetări și ministrul Justiției a comentat acest subiect când a fost întrebat, a spus că este o situație nefericită și că ar trebui clarificate cu exactitate care sunt circumstanțele în care s-a întâmplat incidentul. Până în acest moment, Consiliul Superior al Magistraturii nu a avut un punct de vedere în acest sens. Așteptăm așadar să vedem dacă va ajunge Daniel Horodnicianu astăzi aici și dacă va vorbi cu noi. Arbitru, ați oprit? Pentru că ne-ați depășit. Așa, am voie să mă depășesc. Este limită de 50. Așa. Noi circulam deja cu 70 la oră. Lăsați-vă termin. Cine sunteți? Sunt procuror șef Horodnicianu la crimă organizată. Nu mă cunoașteți? Dar de ce nu mă cunoașteți, oare? De unde sunteți noastră? La Vaslui sau la Iași? Agent David, din cadrul secțiunii Poliției Rurale. Mă prezint. Vă rog să-mi dați, vă rog documentele noastre. Cartea noastră de identitate, permisul de conducere, certificatul de matriculare al mașinii și poliția de asigurare, dacă aveți un format fizic. Nu, o să aveți noastră un format electronic, ca să vă dau legitimația mea de procuror. Și să vă mai întreb o dată de ce m-ați oprit. În primul rând, documentele obligatorii. În primul rând, cum am spus și anterior, ne-ați depășit. Așa și? Fără a efectua semnalul regulamentar, în primul rând v-am văzut în oglindă. Nu ați păsat distanța de la terenul ăsta, domnule, prostiile astea, domnule. De vă spun, nu știți cu cine vorbim. Să căutați să vă țipicăm, domnule. Deci vă îmbleți, o să vă faceți treaba sau ce? Vreți să vă îmbleți procuratura? Hai, uitați-vă, vă rog, la ce atitudine aveți, nu cred că sunteți în măsură să-l învățați. Sunt în mare măsură, doamne, eu sunt procuror de 25 de ani, atât de când ești polițist. De 15 ani. Da? Eu sunt de 25 de ani procuror, am văzut tot felul de polițiști. Da, nu mă mir. M-am oprit pentru o avertizare, așa cum am spus în prima fază. Ceea ce ne-a deranjat. Eu a fost deci atitudinea dumneavoastră. 100% convins dacă vă depășesc, mă opriți. De asta mă și motivul meu, distracției mele. Dacă puneați un semnal... Vă cunosc. Dacă puneați un semnal... Știu poliția și mai ales poliția asta care vine din spate, așa, cu o nouă educație. Domnul Horodnicianu. Vă rog. Dacă puneați un semnal... Dar știți ce mă miră? Că chiar spuneți că nu mă cunoașteți. Mine mă cunoaște toată poliția din județ. Toată poliția din județ. Nu are importanță toată treaba asta. Dar are foarte mare importanță. Încercați să vorbiți așa cu infractorii, nu cu procurorii.